Femeia, finețe și putere într-o singură ființă. O flacără a eternității care va genera lumină și culoare desăvârșită întregii lumi. Femeia, acel sceptru care conduce lumea din spatele bărbatului. Acea ființă divină care Dumnezeu a creat-o din pământ pentru a da naștere purității, dragostii și iubirii unui față de celălalt. Soție fidelă, mamă iubitoare, profesor de o valoare deosebită, organizator de succes, primar de o cumsecădenie rară. Toate aceste calități le posedă doamna Elena Sochirca, care de-a lungul carierei sale s-a dedicat și a întoit în sufletul copiilor dragostea față de carte. Doamna Elena, pe mine deosebit m-a frapat sensibilitatea și sinceritatea dumneavoastră. Sunteți o fire deschisă atunci când vine vorba de comunicare, degajând o impresie de putere și încredere în forțele proprii. Astăzi vom depăna ușor amintirile într-o atmosferă caldă și plăcută, în cadrul seratei Profil, Calea Împlinirii, pe care vă dedicăm cu drag. Doamna Elena, dumneavoastră, sunteți de acord cu afirmația că copilăria este enigma timpului? Dragă Antonella, mai întâi de toate îți mulțumesc pentru toate aceste cuvinte extraordinare, care nu le-am așteptat niciodată. De aceea mă închin în fața ta până la pământ pentru ceea ce ai spus și aș vrea să-ți răspund cu certitudine că, într-adevăr, copilăria a fost, este și va fi o enigmă nu numai pentru mine, dar pentru toate generațiile. Dar vreau să zic că copilăria este asemenea pufului de păpădie și nici nu observi când iată, a zburat. De aceea aș vrea să zic că frumos e să fii în copilărie. Așa este. Orice copilărie este fericită. Așa ne îndeamnă și noi să fim astăzi nepoțica dumneavoastră, Vitalina Cecan, care vine să ne interpreteze melodia Hai să fim fericiți. Bunicii mei, pot să ating raza de soare dacă sunt la ei și nimic nu mă oprește în prezența lor. Cerul este mai aproape, zilele sunt doar sărbători. Bunica, te iubesc mult și îți mulțumesc că îmi încălzești sufletul în palma dumitale. De aceea vreau să-ți cânt o piesă ce îmi reamintește mereu de optimismul și energia cu care ne încurajezi zi de zi. La lucruri banale, prețuiți ce aveți și tot ce vă conjoară.
Într-adevăr, copilăria este un tărâm magic. Aici copiilor le se citește mereu pe fețe veselia, iar grijile îi ocolesc cu încăpățânare. În acest tărâm al fanteziei, buzele lor știu doar să râdă, iar sufletele lor zboară precum fluturii suavi în lumina caldă a soarelui de primăvară. Inocența cu care copiii își trăiesc copilăria este asemenea gingășiei prin care florile gustă din splendoarea vieții. Doamna Elena, am dorit ca dumneavoastră să ne spuneți cum a fost acest tărâm magic, copilăria, pentru dumneavoastră. Ce v-a oferit satul Dubna? Ce amintiri au rămas cu dumneavoastră toată viața? Da, o întrebare extraordinară, o întrebare plăcută, pentru că, într-adevăr, copilăria niciodată nu se uită și mai ales atunci când copilăria este fericită. Fiecare vârstă și fiecare an vine cu o copilărie diferită. De fapt, copilăria mea diferă foarte mult de copilăria copiilor de astăzi. Dar nu vreau să zic că am avut o copilărie nefericită. Chiar am avut o copilărie extraordinar de frumoasă. Deci m-am jucat și eu de-a ascunselea. M-am dat și eu cu sania ghiozdanului când veneam de la școală de 2 ori. M-am bătut și eu cu colegii de clasă. M-am bătut și eu cu vecinile și ne-am împăcat. Adică vreau să zic că eu eram cam băiețoasă, așa un pic. Și eram foarte strictă, chiar de mică. Îmi plăcea toate lucrurile să fie la loc, toți să respecte curățenia și așa mai departe. Și avem divergențe și cu frații mai mici ca mine și cu colegii de clasă, dar până la urmă așa a fost să fie. Dar vreau să zic că am trecut prin copilărie foarte frumos. Extraordinar de frumos și nu-mi pare rău. Chiar fără telefoane mobile, chiar fără alte lucruri, dar oricum copilăria rămâne în sufletul meu pentru totdeauna. Și aș vrea să zic așa, că marele poet Grigore Vieru spunea că cine nu mai este copil în suflet, a murit de mult. Eu sunt copil în suflet și încă nu mor. Și doresc și tuturor acest lucru. Mulțumesc! Copilăria nu ar fi completă fără primii ani din viața de elev. Perioadă în care profesoara noastră se străduie de răsputeri să ne educe și să ne formeze în funcție de aluatul în care suntem construiți fiecare. Așa și doamna Parascovia Petrovna, profesoară de limba franceză, om model și o călăuză, care a altoit în sufletul dumneavoastră dragostea față de limbi străine. Cei 8 ani care i-ați făcut în Dubna și cei 2 ani de la Stoicani au rămas cu siguranță niște amintiri plăcute pentru dumneavoastră. Cântec când aveam vreo 16 ani. Interpretează Ilona Ceban. Când aveam vreo 16 ani, Doamne, ce viață mă duceam prin restaurante, baruri, cafenele și scandaluri. Doamne, ce viață mă duceam prin restaurante, baruri, cafenele și scandaluri. Doamne, ce viață mă duceam. N-aveam grijă, nici păcate, credeam în visele toate mi se îndeplineau. Aveam timp pentru de toate, petreceam noapte de nimic nu mă doiam. Când aveam vreo 16 ani, Doamne, ce viață mai duceam prin restaurante, baruri, cafenele și scandaluri. Doamne, ce viață mai duceam prin restaurante, baruri, cafenele și scandaluri. Doamne, ce viață mai duceam. Prieteni, dragoste și șoate și săruturi penserate, parcă nimic nu ne lipsea. Acum am ajuns departe, visele sunt schimbate.
Doamne, ce viață mai duceam prin restaurante, baruri, cafenele și scandaluri. Doamne, ce viață mai duceam. Mulțumesc! După 10 clase, ați urmat Universitatea de Stat, Facultatea Istorie și Filozofie, unde 2 ani de studii au fost la staționar, iar din anul 3 ați trecut la corespondență, deoarece v-ați căsătorit cu domnul Vasile și în scurt timp ați devenit mămică. După finisarea universității, v-ați întors la locul de baștină, satul Dubna, unde ați activat în calitate de instructoare superioară de pionieri, ca mai apoi, peste câțiva ani, să continuați activitatea pe cea mai înaltă treaptă a sufletului dumneavoastră, devenind profesoară de limba și literatura română, altoind în sufletul discipolilor dumneavoastră dragostea față de carte. Doamna Elena, promoțiile dumneavoastră care au trecut prin mâinile dumneavoastră vă sunt recunoscători pentru libertatea care le-ați acordat-o la ore, pentru îndrumările inspirate, pentru toate lucrurile frumoase care le-au învățat de la dumneavoastră. Pentru acest lucru vă aduceau mereu flori, iar noi vă aducem în dar cântecul Flori pentru profesori. Interpretează Ilona Ceban. După reorganizarea gimnaziului din sat, ați renunțat la visul de a mai fi profesoară și ați pus accentul mai mult pe hobby-uri, dans, muzică, acte de caritate făcute pentru suflet, culinărie, pregătind bucate pentru întreaga familie. Doamna Elena, dumneavoastră ce regrete aveți? Și dacă ați întoarce timpul înapoi,
Ce ați dori să schimbați? Antonella, nici nu știu cum să-ți spun despre regrete, pentru că la moment nu mai am eu niciun regret, dar tipul, dacă l-aș întoarce înapoi, aș zice așa, că dacă aș fi o vrăjitoare, aș opri timpul un pic în loc și aș face ca toată lumea să fie fericită, începând cu copiii și terminând cu cei suferinți. Dar spre marele meu regret, nu pot fi și nici nu sunt vrăjitoare. De aceea aș vrea să zic că să dea Domnul ca toată lumea să fie fericită, să fie sănătoasă și aș opta pentru faptul ca lumea să fie mai bună, să facă mai multă calitate, să fie mai înțeleaptă, mai înțelegătoare, mai mărinimoasă, pentru că acum, ca niciodată, avem timp, avem nevoie de multă dragoste. În primul rând de sănătate, dar avem nevoie și de multă dragoste. Să iertăm ca să fim iertați. Într-adevăr, așa este. Figurile membrilor familiei sunt oglinzi magice. Ai privi pe oamenii care ne aparțin înseamnă a vedea trecutul, prezentul și viitorul. În zilele noastre este foarte greu să menții o familie grămăjoară. Din cauza condițiilor de trai, unul dintre părinți sau chiar ambii sunt nevoiți să plece peste hotare, lăsând copiii acasă. Din cauza acestor neplăceri apar diverse conflicte și destrămări de familie. O situație de familie prezintă Gheorghe și Tamara Șefciuc. Vasile! Vasile! Da? Vină, dragule, să mă ajuți puțin. Vin! Vin, dragă, vin! Așa. Te-ai îmbrăcat? Vai! Dar unde vrei să pleci, scumpietea mea? Păi, după ziar, dragă, după ziar! După seară? Da, După ziar! Ei, unde pleci? Păi după ziar, dragă, nu fac asta în fiecare dimineață. Ei, sigur, sigur. Ai face tu asta în fiecare dimineață, dar acum, gata, lucrurile s-au schimbat. S-au schimbat? De ce? De ce? Pentru că, vezi tu, dragul meu, ieri m-am uitat la o emisiune pentru femei care n-am tratat tema aceasta. Da. Bine. Ei, Vasile, dar unde pleci? Păi după ziar? Mă duc după ziar? Ca întotdeauna? Vasile, dar tu știi ce temă trata? Ce emisiunea. Ce temă trata? Deci, emisiunea trata tema. Unde pleacă bărbatul dumneavoastră atunci când pleacă? Și unde pleacă bărbatul dumneavoastră atunci când pleacă? Întotdeauna în altă parte. Da. Decât zice că pleacă. Interesant. Da, interesant, da. Ce faci, mă? Te adulmec. Mă adulmec? De ce? Așa a zis doamna Mirela. Doamna Mirela? Și ce vrea doamna Mirela asta? Doamna Mirela, prezentatoarea. Doamna Mirela. Și ce vrea doamna Mirela, prezentatoarea? Ce ai, mă? Vasile, te-ai dat cu parfum. Păi și normal, m-am berberit și m-am dat cu parfum. Vasile, ești infidel, dragă. Așa a zis doamna Mirela, că bărbatul care se dă cu parfum este infidel. Sau, mă rog, are inclinații spre infidelitate. Și dacă nu mă dădeam cu parfum, aș fi fost fidel, da? Hai, te rog frumos să nu schimbi vorba. Ia dă tu pantoful jos. Păi l-am dat. Vasile! Cartoful! Ce cartof, mă? Unde e, dragă, cartoful? Unde? Care cartof? Tu întotdeauna umbrai cu degetul mare pe din afară. Unde sunt ciorabii ăia rupți? Păi e găinușa mea, păculița mea, ciorapii ce rupți, i-am aruncat de foarte mult timp. Cam de când, Vasile? Cam de când, Vasile, cam de când? Cam de când ai amantă, nu-i așa?
Am de când am să arunc eu televizorul celălalt peste geam. Păi lasă, lasă. Fierlar să fie. Vasile, te rog face și spune tu cât fac 22 ori 79. Poftim? Cât fac 22 ori 79? Întreabă pe doamna Mirela, că ea știe. Este clar, Vasile. Este clar. Aceasta a fost doar proba supremă. Nu mai trebuie ziar. Nu mă mai duc după ziar. Gata. Ia, Vasile, tu pantalonii jos, dă-i acum. De ce, dragă? De dragă, pantalonii jos. Ce ai, dragă, mă, ce-ai cu tine? Vasile, tu n-ai izmiene? Ce nu? N-ai izmiene. De ce nu ți-ai pus indispensabil? Pe căldura asta să-mi pun indispensabil? Este clar, Vasile. Este clar. Tu ai amantă. Ca un bărbat care are amantă, lui nu stă capul la aritmetică, lui stă capul la alte alea. Vasile, încep să cred că doamna Mirela chiar a avut dreptate. Dragă, liniștește-te, liniștește-te. Nu mai plec nicăieri. Dar păi normal că nu mai pleci. Normal că nu mai pleci. Da. Chiar am plecat. Am plecat și nu mai revin. Unde pleci? Unde? Unde? Cum ziceai că se cheamă emisiunea care o prezintă doamna... Doamna Mirela. Și emisiunea cum se cheamă? Se numește 2 ca 1. 2 ca 1, 2 ca niciunul. Să vedeți ce fac eu, doamne Mirela, asta ta. O reclam la CNA. Cum adică? Unde pleacă bărbatul atunci când pleacă? Și unde pleacă bărbatul? La Balamuc pleacă cu niște nebuni în casă, la Balamuc unde dracu să mai plece bărbatul, că nebun este acum! Vasile! Vasile! A iubi este însăși legea vieții. Este una din cele mai sublime acțiuni pe care o poate realiza o ființă umană. Fiorul dragostei familiei Sochirca este unul destul de interesant. Știm că și domnul Vasile și dumneavoastră, doamna Elena, ați locuit toată viața într-o mahala și purtați același nume de familie, Sochirca. Dar niciodată nu v-ați gândit că puteți forma împreună un cuplu până în iarna, când domnul Vasile a venit în concediu de la armată și dumneavoastră în vacanță de la universitate. După un timp îndelungat, v-au scânteiat ochii la ambii, iar la scurt timp ați semnat actul de căsătorie. Doamna Elena, spuneți-mi, vă rog frumos, cum au fost toți acești 43 de ani alături de domnul Vasile? O întrebare mai ușoară n-ai găsit? Cum să-ți spun? Acești ani au fost și cu bune, și cu rele, și cu lucruri frumoase, și cu lucruri mai puțin frumoase, dar datorită ființelor dragi care le-am adus pe lume, noi am rezistat la orice furtună. Nimeni și nimic nu a putut să dărâme corăbioara dragostei noastre. Așa că, uite, acolo unde nu e dragoste, nimic nu e. Și familia se destramă. Dar acolo unde este dragoste, familia luptă pentru existență. Și probabil că și eu am fost cea pentru care am luptat pentru existența familiei, dar probabil că a fost și partenerul meu tot așa. Adică ne-am certat, ne-am împăcat și am mers așa ca la toată lumea. De aceea eu vreau să zic că dacă aș fi acum, poate m-aș mai gândi ce aș face. Dar cred că așa a fost să fie și sunt foarte mulțumită, sunt foarte împlinită și foarte fericită că am ajuns astăzi, uite, la așa o vârstă și mai suntem încă împreună, la ziua de astăzi. Mulțumesc! Familia. Un lucru minunat ce nu poate fi definit prin cuvinte. Ceva plin de mister. Ceva ce întruchipează binele. Și de asemenea locul și modul prin care copiii își găsesc încrederea și forța în propria persoană. Doamna Elena, ce rol au avut părinții, tata Zaharia și mama Elizaveta în viața dumneavoastră? Îmi vine foarte greu, pentru că părinții mei au fost acei care
mi-au dat o copilărie, în primul rând, extraordinar de frumoasă, nu cu multe jucării, nu cu haine foarte scumpe, dar o copilărie fericită, o copilărie interesantă. Niciodată nimeni nu mi-a reproșat nimic, niciodată nimeni nu mi-a spus că nu zi așa sau nu fă așa, am crescut liber. Adică ceea ce am gândit, aceea am spus. De fapt și eu eram un copil foarte ascultător, sinceră să fiu. Ei au fost totul pentru mine. Ei au fost cei care mi-au dat și n-au cerut în schimb nimic. Ei au fost cei care m-au ocrotit și au stat la căpătâiul meu atunci când mi-a fost greu și atunci când am fost bolnavă. Ei mi-au dat suflet din sufletul lor și mi-au dat aripi să zbor în lumea mare și m-au susținut până în ultimele clipe ale vieții lor. Eu nu mai sunt copil în suflet deja, pentru că ei au plecat la cerul. Dar probabil că de acolo ei mă ghidează și mi-ascultă vocea mea și eu ascult și vocea lor. Întotdeauna este o legătură între noi. Și probabil că atunci când pierzi părinții, pierzi tot. Dar nu te pierzi și tu însuși, pentru că ei de acolo te susțin și te ajută. De aceea, Dumnezeu să ierte pe părinții mei, le mulțumesc tot pentru ceea ce au făcut pentru mine și, într-adevăr, poate eu n-am fost unul dintre cei mai buni copii, dar oricum n-ar fi copiii, părinții îi iubesc la fel pe toți. De aceea, amintirea despre ei îmi va rămâne mereu în sufletul meu, pentru că părinții niciodată nu se uită. În memoria domnului Zaharia și a doamnei Elizaveta, vă propunem melodia Mi-e dor de voi, părinți. Interpretează Prodan Adrian. Stau dulci tomnatici azi la poartă, două primăveri cu flori precoapte. Blândă-i așteptarea, lacrima-i grăbită, doi părinți prin rugă mă descântă. La izvorul cel cu apă lină, o aștept pe mama ca să vină. Îl aștept pe tata dincolo de mâine, dar spre casă nimeni nu mai vine. Mi-e dor de voi, părinți, de ochii cei cuminți, mi-e dor de pâinea caldă de pe masă. Pe drum întâlnit, doi lungi au înflorit. Mi-e dor de voi, părinți, mi-e dor de casă. Uite ce duminică-i afară, anii trec ca trenul printr-o gară. Doamna la fereastră ne-a adus cutuie, ieri a fost o zi și astăzi nu e. Clopotele se aud în depărtare, un ecou ce n-are alinare. Dor-mi-e de mama, inima-mi spune, zic că va veni cu vești prea bune. Mi-e dor de voi, părinți, de ochii cei cuminți, mi-e dor de pâinea caldă de pe masă. Pe drum întâlnit, doi lungi au înflorit. Mi-e dor de voi, părinți, mi-e dor de
casă. De ochii cei cuminți, mi-e dor de pâinea caldă de pe masă. Pe drumul îngălbenit, doi nuci au înflorit. Mi-e dor de voi, părinți, mi-e dor de casă. Mi-e dor de voi, părinți, de ochii cei cuminți. Mi-e dor de pâinea caldă de pe masă. Pe drumul îngălbenit, doi nuci au înflorit. Mi-e dor de voi, părinți, plecați de acasă. Ce cuvânt înălțător! Primul nostru cuvânt. Un sentiment de dragoste ne învăluie și un chip sfânt ne apare în fața ochilor atunci când îl rostim. Tot ceea ce avem și tot ceea ce vom avea, prezentul, trecutul și viitorul, îl datorăm mamei, celul mai bun prieten, care ne este alături în toate clipele grele. Astăzi, Tatiana și Mariana, fiicele dumneavoastră, vă datorează dragoste, stimă, respect și mulțumire de tot ce le-ați oferit până acum. Și vin cu o surpriză pentru dumneavoastră. Eu ți-am dedicat câteva versuri. Uite, poate nu sunt de poet, dar sunt din suflet. Mama nu poate spune un cuvânt cât dor ascunde o mamă și ce o doare în suflet și în gând. Abia fiind părinte, dar și copil fiind, am înțeles perfect ce legământ ne leagă și câte lucruri sfinte ne țin pe acest pământ. Mereu neobosită pentru a ne chema la masa cu plăcinte, cu brațele deschise, la fel și inima. Cu caldele cuvinte ne adun duminica. De fiecare sărbătoare păstrez tradiția, nemai vorbind de vreo aniversare. Și cum să fie oare fără surpriza ta? Mă simt atât de onorată să fii mămica mea, căci de la tine, mamă, sunt multe a învăța. De unde atâta forță și cum de reușești pe toate cu sfințenie în viață să păstrezi. M-ai învățat de toate și mai ales că pot. Și acestea au fost aripi ce mă sălbau din nou. Puterea stă în carte, adesea îmi spuneai, cum se cădenia e dreaptă în mulțumirea ta. Mă rog de sănătate și încă de ceva, să se oprească timpul, aievea undeva. Să fie eternitate și pacea între fii și setea printre tatii de dragoste. Te iubesc mult, mult și îți mulțumesc pentru tot ceea ce ai făcut pentru mine și sora mea. Fără cuvinte, chiar într-adevăr fără cuvinte, eu nu pot să mă exprim cât de extraordinară ești. Și uite, acest trandafir și aceasta să o păstrezi și când îți va fi greu pe suflet, să citești, da. Să știi că ai încurajat doi copii mult în viață. Întotdeauna ai fost omul care chiar mi-ai spus că pot să o iau de la început, pot să fiu ceea ce sunt și datorită matale. Chiar sunt ceea ce sunt. Îți mulțumesc mult și te iubesc mult. Și eu vă iubesc enorm. Nu încape în sufletul meu dragostea care eu aș putea să vă redau ceea ce se face în sufletul meu pentru voi. Mulțumesc încă o dată.
Bunicii sunt îngerii copilăriei noastre. Pentru toți copiii, bunicii sunt imaginea vie a blândeții și a răsfățului. Pentru Vasilica este important să simtă pe lângă iubirea părinților și pe cea a bunicilor. O iubire calmă, așezată, echilibrată și mai presus de orice, veșnică. Nepoțelul Vasile vrea să împărtășească lui dragostea necondiționată față de dumneavoastră, de aceea v-a pregătit o surpriză muzicală la instrumentul său preferat, saxofonul. Pentru copilași, ceea ce fac bunicii. Ei îmbrășie un fel de praf de stele peste viețile micilor copii. Pentru nepoțica Irina, bunicii Vasile și Elena sunt o parte importantă din viața ei, la care merge în ospeție ca acasă. Acasă la noi, interpretează Irina Cecan. Sunt momente în viața mea când mi se părea că drumul este imposibil, dar am găsit în inima mea tot ce conta. Sunteți voi, voi mă așteptați acasă, abia aștept să ajung înapoi, de când e ca acasă, acasă la noi. Și oricât de rece-i drumul spre casă, și oricât de greu ți-ar fi nu uita, când spui casă, dulce casă, este cald în inima ta. Și oricât de rece-i drumul spre casă, și oricât de greu ți-ar fi nu uita, când spui casă, dulce casă, este cald în inima ta. O soție iubitoare, o mamă fericită și împlinită, o bunică cu dedicație. Spuneți-ne, vă rog, ce vă determinați să candidați la funcția de primar al satului de Baștină Dubna, când alte doamne la vârsta dumneavoastră ar prefera să stea acasă în sânul familiei, să se bucure de succesele copiilor și să-și crească liniștite nepoții? Nici nu știu de unde să încep, dragă Antonella. Probabil că a fost un vis al nepoțicăi, Irinuța. Câțiva ani în urmă, ea zice, bunică, știi, tu ești încă energică, ai atâta suflet, n-ar fi rău să fii în fruntea satului, că aici te-ai născut, aici ai crescut, aici faci multe lucruri interesante. Eu zic, Irina, ce-i cu tine? Zice, bunică, ia mai gândește-te. Și uite, de atunci mai mergeam prin sat, a fost și ideea sătenilor care mi-au propus și niciodată nu m-am gândit, sinceră să fiu, că o să ajung în fruntea satului la așa o vârstă. Dar vreau să zic că sunt mândră de faptul că sătenii mei au avut încredere în mine și acești 2 ani și jumătate care o să mai am în fața mea, sper să nu dezamăgesc. Aș vrea să zic că munca e foarte asiduă, e foarte grea, dar oricum vin acasă obosită, dar împlinită. De fiecare dată și în fiecare moment sunt gata să ajut, să discut cu lumea din sat și uneori poate nu am timp pentru familia mea și o dedic sătenilor mei, oamenilor care sunt cu nevoi, necazuri, care sunt mai fericiți, poate și decât noi și mă bucur și eu alături de ei, dar o fac din plin, o fac din suflet. Vreau să zic că nu o fac pentru bani, pentru că aș zice eu o fac din plăcere și o fac pentru ca să las ceva pentru cei ce rămân după mine.
pentru că sunt și eu un om obișnuit. În trecut am avut un foarte bun profesor, viitorul nu depinde de mine, dar prezentul mi-l asum și vă face tot ca toți în jurul meu să fie fericiți. Mulțumesc! Doamna Elena, dar ce planuri aveți dumneavoastră pentru sat? Planurile sunt mari, multe, dar încet am început a face pași și știți, eu zic așa, unde merg, că ca rândunica, am început a face cuibul, alerg acolo, alerg dincoace și încep de la lucruri mici. Dar pe parcurs vreau să ajung și la lucruri mari. Am început de la un simplu cerc din mijlocul satului, abia după câteva săptămâni de activitate. Și mi-a reușit. Cu ajutorul soțului am reușit să punem un brad frumos în mijlocul satului unde s-a adunat lumea. Acum suntem în acțiune și în proces de lucru pentru un parc al amenaja, da, și sper să reușească din plin, pentru că dacă reușim, peste 2-3 săptămâni începem activitatea, adică lucrările. Și o inițiativă, nu numai a mea, dar și a sătenilor, rămâne a fi apa și canalizarea. Și uite, dar de lucrurile mici eu nici nu mai vorbesc. Deci eu pe la fiecare om merg pe acasă, discut despre diverse probleme, sunt alături de sătenii mei, oricând și oriunde. Și asta mă bucur foarte mult și mă face ca să devin și mai tânără. În primul rând, nepoții, familia foarte mult mă susține. Și asta mă face să fiu împlinită până la moment și să am aripi ca să pot zbura. Vă doresc multă putere pentru a putea realiza tot ceea ce v-ați propus. Femeile de afaceri sunt niște firi complicate. De aceasta vrea să ne convingă elevul grupei 461 Catedra Regie, Juravlov Ion, cu textul umoristic Femeia de afaceri. Dacă mă uit eu în camera asta și văd atâtea femei frumoase, tanie, din tăt îmi plac femeile de afaceri. Da. Femeia businessmancă, fiindcă cuvântul businessmancă provine la cuvântul mamă. Și eu nu le găsesc. Fiindcă ele sunt cine sunt, femeile de afaceri. Vă imaginați dumneavoastră, e când se trezește dimineața îți gândește, dar oare care cășulă s-o pun eu pe trătăcuță? Acei de $1000 care mi-au adus-o șefșura din Franța, ori acei de $2000 care mi-au adus-o din Statele Unite ale Americii, ori acei de $3000 care mi-au adus-o ministrul din Suedia. Dar cășul are $3000. La ce mai trebuie cap? Da. La aia gândeați cap sunt. Ta nevastă mea are și eu cășul de iepure de când era fată mare. Așa ești de lucru, de sărbători, de 8 martie, de 20 februarie, ești de Paște. Toate e bine. Numai că s-o rupt într-o parte la costură, dar restul e bun. Când vine seara acasă, apoi spune, auzi, bagă ți-am în copchii acasă, scoate cășoara de pe cap să nu-i spate. Dacă și el i-o zis bine, eu am o cășulă de asta de cărlan, surcănească, și într-o zi vin acasă de la lucru și îmi zice, măi, s-o mai gândit vreodată cărlanul ăsta ca să ajungem pe capul lui Tatsu? Da, i-a dat scort leap ca mâine, dar cum? Dacă și eu i-am zis bine. Zic, fă, în cășula asta de iepure când te văd, am să pui un om într-un șireș, apare de ghetul om șireș până la Crăciun. Dar cum? Ei, dar într-o dimineață, mă trezesc și îi zic, auzi, dragă, fiindcă eu la mea, toată dimineața, îi zic, dragă, cred că și voi, dragi bărbați, și ei prezență, așa, cred că tot așa faci. Mai ales aseară când ai făcut un cap așa, ia, și vii acasă frumușelă, pe adăuță pline a tiura. Mai banditului, bețăvului, toată lumea ca lumea, numai tu uite la cei de câștigat cum trăiesc, uite la cei ai ca și la cutare, numai tu n-ai nică. Eu știu că ai pura asta, ca mie tot așa faci.
Ei și mă trezează și spun, că auzi, dragă, am visat aseară că ți-o fura cășula. Știi ce-a făcut? O să lega șureturile de la pantofă, cu sut unul de-a stânga, altul de-a dreapta, au legat-o sub babă, mă rog, nu eu nu printr-o leibuz, dar cum? Că mă tem. Dar femeia de afaceri, așa e când se trezește și dimineața îți gândește. Dar oare care haină s-o îmbrac eu? Patonul cel din blană de drac? Ora cel din blană de iac? Ora și el altă? Da, nevastă mea. Da. Are și eu un paltonaș sur, crăchit cu pieți și în coadă, dar cum, dacă o zic așa, mă iei moda, geni. Tot-i bun la dânsul, parcă e nou-nouț. Numai că e mâncat de molit la poale. Și parcă e nou-nouț. Numai că e rost pe la mânici. Și ea, și parcă e nou-nouț, dar are niște pietre de chele în coadă. Aia eu i-am zis odată, zic, fă, zic, mai ții minte, vă dat pe timpuri, zic, prin faptul la noi treceau, terfare de altă dată, căruța. Zic, că tot patronajul ăsta tău, ai luat vreo 3 parțări de boială, că vine Paștele, dar cum? Da, dar femeia de afaceri, aceea când stresește dimineața îți gândește, dar oare care inele să le îmbrac eu pe degeți? Da, aceea are atâtea inele, cercei și diamante, încât altele femei nici deci n-au atâtea. Dar nevastă mea, are și eu o veregheată de căsătorie, numai. Și vin într-o țară acasă la rup și îi spune, și păi tu, eu am de gând să vând veregheta. Și dar și fă? Dar bă, s-o vând, cumpăr la bucătărie și eu un dulap și ați farfăile și le acolo jos, cât? Și le pun sus. Zic, nu trebuie. Eu când vin acasă mă șlăp 3 cărări, dacă am să le văd sus, să le arunc jos, așa că dă-le pași și acolo unișor, șerghin. Da, femeia de afaceri. Oameni buni, am fost la una mult să iei Doamne ferește. Crața, $300, tfal. Tigaie, $300, tfal. Furculița, $50, polonic, $150, lingura, $50. Păi, dacă e așa, atunci carnea și toate bunătățile trebuie singure răscolească prin crața și. Dar cum? Da, dar nevastă mea vine într-o zi acasă de la lucru și îi spune și că Oaf, îți obosită, măi. Dar și, ai tras în plug azi și că nu. Am trecut pe la piață, mi-a luat un fundișor de răsturnat măleguța, 2 linguri de lemn, un ștor, un melestiu. Zic, patrimoniu cui are. Eu n-am zic strop de băutură în capul, dar în casă, dar tu îmi cumpri imobilă. Dar ei stare cu gura înainte, oameni buni. Și că, dar cu să mergi mai mămăliga, cum nu mă opăresc aici? Păi, Taulea, te duci la magazin, îmi cumperi o sticlă de cabernet, frumos, eu o arăt, și după aceea îi întorc sticla și e cu gâtul în jos și ai mestecată și nu o să la până la mânca. Dar cum? Da. Femeile de afaceri sunt femeile de afaceri. Dar mie, când îi faci o măliguță cu brânză de oi și cu jumie și să mai duci în peci, ne duci cu un par gin, apoi între ei și dorul de ori și femeie de afaceri. Dar pe cum? Și vrei faci tu, că vine! Felicitare se oferă elevilor Catedrei Regiei la Colegiul de Arte Nicolae Bodgros. Domnule, la noi, Catedra Regiei a Colegiului de Arte Nicolae Bodgros, vrem să vă aducem un mesaj de felicitare și vă mulțumim că ați acceptat să fiți protagonista colegii noastre, Marina Antonina. Și să vă mulțumim pentru răbdarea care i-ați acordat-o și atenția cu care ați ajutat-o și tot sprijinul cu care ați ajutat colega noastră să susțină examenul promovare. Vă mulțumim mult! Mulțumesc și eu, dumneavoastră, mulțumesc mult! Așa, mulțumesc! Eu mulțumesc de suflet pentru tot și îi mulțumesc și domnișoare pentru că, într-adevăr, prin intermediul ei, aproape un an de zile, eu m-am simțit tânără și sper să nu mă despart.
Mulțumesc! Și cu toate astea, colega mea, Valeria, urmează pentru dumneavoastră să îi recite o poezie. Așa e mama și a fost bunica. Așa suntem femei lângă femei. Părem nimic și nu semnăm nimica. Doar niște ele ce slujesc pe ei. Ei neglijenți, iar ele foarte calme. Ei încurcând, ce ele limpezesc. Ei numai tălpi și ele numai palme. Acesta e destinul femeiesc. Și în fond, ce fac femeile pe lume? Nimic măreț, nimic impunător, schimbându-și după ei și drum și nume, pun lucrurile iar la locul lor. Cu atâția pași ce-au făcut prin casă și pentru care plată nici nu cer, de-ar fi pornit pe o cale glorioasă, ar fi ajuns și dincolo de cer. Ei fac ce fac și tot ce fac se vede. Ba strică mult și ele îndreaptă tot. Și de aceea nimeni nu le crede când cad, îmbătrânesc și nu mai pot. Așa e mama și a fost bunica. Și ca ele, mâine eu voi fi. Ce facem noi femeile? Nimica, decât curat și uneori copii. Suntem veriga firului de ață, în fiecare lanț făcut de doi. Ce greu cu noi femeile în viață, dar e și imposibil fără noi. Din partea administrației Colegiului de Arte vrem să vă oferim o scrisoare de mulțumire la care vreau să-i dau citire. Scrisoare de mulțumire. Administrația Colegiului de Arte Nicolae Bodros, orașul Soroca, vă aduce sincere mulțumiri dumneavoastră pentru acceptul că ați fost protagonist a seratei profil Calea Împlinirii, organizată de eleva grupei 461, Marina Antonina, Catera Regie. Profitând de acest prilej, vă mulțumim pentru colaborarea dumneavoastră cu instituția noastră. Soție fidelă, mamă iubitoare, bunică cu dedicație, profesor de o valoare deosebită, organizator de succes, primar responsabil și de o secădenie rară. Noi vă mulțumim pentru generozitatea cu care ați susținut eleva instituției noastre. Suntem martorii voinții ce vă caracterizează firea și caracterul cu care munciți zi de zi, obținând rezultatele cele mai frumoase. Vă dorim să aveți parte de multă căldură și lumină, sănătate și bunăstare. Cu deosebit respect, administrația Colegiului de Arte Nicolae Bodros, orașul Soroca. Director Emilian Guțu. Mulțumesc mult, dumneavoastră, sănătate și succes. Iar celor care sunt și în fruntea Colegiului de Artă, cei care muncesc zi de zi la acest prestigios colegiu, le spun multă sănătate, răbdare și putere. Succese tuturor și studenților, nu în ultimul rând. Mulțumesc și eu pentru această diplomă. Deci, mult stimată familie frumoasă, astăzi nu zadar le-am permis elevilor de numele Catedrei Regiei, ca anume ei să dea diploma, anume ei să dea florile, anume ei să trăiască acele emoții care trebuie să se învețe, să se educe cu ele, fiindcă le-au mai rămas câțiva pași și pleacă în lume. Așa că ei trebuie să fie cei care vor lua mai departe estafeta. Stam chiar de dimineață și mă gândeam pe cine oare primul am cunoscut din această familie. Și parcă îmi părea pe domnul Valentin când am prezentat Ziua Poliției, parcă îmi părea pe Mariana și Vitale când am fost prima dată cu ceata la dânsa acasă, parcă îmi părea pe domnul Vasile când în activități îl vedeam ca agricultor. Dar până la urmă nu are importanță pe cine am întâlnit primii, cu cine am făcut primii cunoștințe din această familie. Important este că noi, familia noastră, nu știu de ce, dar am fost întotdeauna primiți călduros în familia dumneavoastră. Și pentru noi asta este un lucru foarte, foarte însemnat și noi vă mulțumim că, uite, suntem astăzi aici, suntem alături de întreaga mare familie Sochircă, chiar dacă de acum fiecare și-a ales după soț familia, dar oricum, cred că rădăcina familiei Sochircă este și va fi încă mulți ani înainte. Doamna Elena,
ținem să vă mulțumim pentru că ați acceptat eleva noastră. Eu am ținut dintotdeauna că dumneavoastră meritați o serată profil, meritați să fiți protagonista unei astfel de serate. Ne pare rău că așa s-a primit, fiindcă am fi vrut să fie undeva acolo în sat, la Baștenă, la Dumna, la Casa de Cultură, să fie prezentă lumea din sat, să vă vadă, să vă felicite, să vină, să-i dăm cezarul Lucia lui. Dar uite că astăzi, așa, într-o formulă mai restrânsă, ne-am întâlnit ca să facem această serată și vă mulțumim totuși că până la urmă ați găsit energie, ați depășit cu toții frica aceasta de pandemie, fiindcă, într-adevăr, să intre oameni străini în casă, nu știi cine intră. Noi am fost primiți cu brațele deschise și vrem să vă mulțumim. Vreau să o felicit așa un pic și pe Antonina, fiindcă ea a trăit la fel emoții nu mai mici ca ale mele, cred eu, și nu mai mici ca ale dumneavoastră, doamna Elena, fiindcă, într-adevăr, noi gândeam că va fi așa ca anul trecut. Vom ajunge la sfârșit și nu vom face modulurile practice. Dar uite că anul acesta grupele absolvente vin la școală și le-a spus, vreți, nu vreți, trebuie să faceți ceva. Altfel nu primiți diploma. Și uite că tu ai reușit. Ai reușit împreună cu această frumoasă familie, împreună cu ei, tu cu ei și ei cu tine, ați reușit să faceți ceva foarte plăcut sufletului, eu așa aș spune. Doamna Mariana, împreună cu soțul care nu este, noi vă mulțumim. Vă mulțumim că astăzi ne-ați deschis ușa, ne-ați lăsat chiar din capul nostru aici ca sfință să facem noi ce vrem, dar până la urmă vă aducem plecăciuni, vă aducem sincere mulțumiri și să știți că noi apreciem foarte mult. Familia Kalinicenko, întotdeauna, cum v-am știut, așa și vă cunosc și azi și m-am convins încă o dată că sunteți acei oameni cu suflet mare, cu inimă mare, care știți să fiți alături de oameni și să puneți umărul la nevoie acolo unde trebuie. Și acum mai dau voie și Tămărica să spună ceva, mai apoi voi mai continua eu. Mulțumesc! Multe cuvinte frumoase s-au spus despre dumneavoastră, multe gânduri și aș vrea să mă alătur și eu la aceste gânduri frumoase, dar printr-o poezie, și anume dedicată tuturor femeilor de la această casă. Eu sunt femeie și înseamnă că sunt actriță, joc mii de roluri, toate îndrăznețe. Eu sunt femeie, da, gătesc cu ușurință, aleg drumurile grele, scurte și istețe. Eu sunt femeie și mint doar dacă vreau și fac orice pentru a cuceri. Pot într-o clipă sufletul să-ți iau. Eu sunt femeie, iubesc și pot urâ. Eu sunt femeie și sunt ca și pustiul. Pot să sufoc și pot să-ți ard privirea. Eu pot să fiu și apă atunci când îți e sete, dar să nu mă bede, vrei să-mi simți iubirea. Eu sunt femeie și multe ori bârfesc și câteodată mă prefac tristă. Cu același chip al meu cilanderesc sunt atât de multe ori și egoistă. Eu sunt femeie, sunt marea fericire pe care bărbații nu le prețuiesc. De-s bună sau sunt rea, toate-s din iubire și din iubire pot să și urăsc. Puternică sunt azi, mâine răzbunătoare, de aceea fugi de mine când sunt ca o scânteie. Și chiar de slabă sunt și plâng fără încetare, eu sunt și voi rămâne tot femeie. Mulțumesc! Așa, și îți permit ca să-i mâinez doamnei Elena. Noi nu ne-am înțeles astăzi cu florile, așa s-a primit, dar s-a primit așa. Și acesta pentru gospodarii case, pentru că suntem pentru prima oară în casa dumneavoastră. Încă o dată, un sincer și un mare mulțumesc în numele Direcției Colegiului de Arte și în numele Catedrei Regie pentru că ați acceptat să fiți protagonista seratei Calea Împlinirii. Cred eu că, într-adevăr, sunteți o familie împlinită. Mulțumim! Dansul este cea mai elevantă, cea mai emoționantă, cea mai frumoasă dintre arte.
pentru că nu este doar o abstractizare sau o translatare a vieții, este chiar viața. Vă invit la un dans comun toată familia doamnei Elena Sochirca. Sensul vieții și dacă dumneavoastră sunteți marcată de sentimentul împlinirii. Da, sensul vieții pentru mine e că l-am aici, e alături, cineva muncește pe deal, succeselor și mulțumesc și lor pentru susținere și sunt o femeie împlinită, cu adevărat. Așa că eu urez la toată lumea sănătate și nu în ultimul rând mie. Mulțumesc pentru tot! Am încredere în mine, am încredere în familia mea, acești nepoței care permanent mă susțin și îi susțin, le urez și lor multă sănătate și le spun că îi iubesc enorm, nu mi-ajung cuvinte să le spun cum îi iubesc. Dar eu, dragostea mea, mi-o exprim prin tot ceea ce fac pentru voi, scumpii mei nepoței. De aceea eu aș zice că, într-adevăr, este un vis împlinit. Cu adevărat. Mulțumesc! Aș vrea să aduc cuvinte de mulțumire dumneavoastră pentru că ați acceptat să fiți protagonist acestui serat profil. Vreau să vă spun că vă apreciez foarte mult pentru sinceritate și ajutor și am și eu o surpriză pentru dumneavoastră. Surpriza! Я aveți nosul luni și am ușa. Acum rămâne numai cu tava în mână. Vreau să aduc sincere mulțumiri întregii familiei Sochirca pentru ajutorul care mi l-ați acordat la realizarea acestei activități. Și nu în ultimul rând să mulțumesc gazdei, pentru că în pofida situației în care ne aflăm astăzi, dumneavoastră ați acceptat și am realizat această activitate de suflet. Vreau să vă spun că sunteți o familie minunată și vă mulțumesc mult pentru tot. Locuiesc la marginea unei iubiri. La mijlocul ei trăiește credința mea. Locuiesc la marginea unei pâini. La mijlocul ei dragostea mea pentru dumneavoastră, pentru toți. Vă mulțumesc mult pentru cuvintele extraordinare, pentru tot ceea ce ați spus și într-adevăr m-am simțit astăzi cu adevărat împlinită datorită ție, Antoniela,
și nu numai ție, dar și a domnului Gheorghe, a soției și la toată echipa dumneavoastră. Mulțumesc mult tuturor celor de la colegiu și Antonela, să știi că te respect foarte, foarte mult și eu și te-am îndrăgit din prima zi când te-am văzut, pentru că așa om nu poți să nu-l îndrăgești. De aceea eu vreau să dau citire și eu o diplomă pe care cu multă dragoste ți-o ofer. Se decernează Marina Antonela, diplomanta Colegiului de Arte Nicolae Bodros, catedra regie, organizator, scenarist și regizor al seratei Profil, Calea împlinirii, protagonistă Elena Sochircă, satul Dumna, raionul Soroca. Cu stimă și mult respect, primarul satului Dumna. Îți ofer această diplomă cu multă dragoste, cu sinceritate, să dea Dumnezeu ca aceasta să nu fie ultima ta diplomă din viața ta. Și mai am o mică surpriză pentru tine. Deci aici am un talisman al familiei noastre. Atunci când va fi greu, te rogi lui Dumnezeu. Atunci când îți va fi ușor, bucură-te, dar nu uita de credință. Să porți la suflet această iconiță care te va apăra de toate relele în viața ta. Să-ți dea Dumnezeu mult noroc, dar nu în ultimul rând sănătate, pentru că sănătatea este cel mai important în viața unui om. De aceea te văd cineva, undeva, acolo, mai sus, adică la un post mai înalt, și să nu te oprești niciodată, nici când. Chiar în ciuda sau în pofida tuturor greutăților, fii puternică, fii curajoasă, pentru că noi, familia Sochirca, Kalinicenko, îți înmânăm această iconiță care te rog foarte mult să o păstrezi în geanta ta și unde vei merge, ea să-ți fie ca o călăuză și ca un sfânt în viața ta. Ține-te, rog, și precum ești și tu frumoasă, la fel să ales și florile. Sănătate multă, dragă Antonela, drum bun în viața ta și sper să ai o viață fericită pentru că o meriți din plin. Mulțumesc mult pentru tot ceea ce ai făcut. Într-adevăr, visul meu astăzi, datorită ție, s-a împlinit. Mulțumesc încă o dată. Și oriunde nu vei fi, să nu mă uiți, nici eu pe tine, nici tu pe mine. De aceea, haideți astăzi să întindem mâna unei alteia și să ținem minte că de azi încolo noi o să comunicăm, o să colaborăm și nu o să ne uităm. Mulțumesc! Mulțumesc mult și drum bun în viață! Succes! Mult stimați oamenii artei, nu ezit și eu și noi, de fapt, să vă mulțumim pentru că ați ales protagonista scenariului dumneavoastră să fie anume mamica noastră, deoarece am fost înzestrați cu cel mai mare har dumnezeiesc și ne-a ales ca Dumnezeu să fie mama noastră, care prin ploi, prin vânt, prin zile însorite, mereu ne-a vegheat. Eu cer scuze, îmi place foarte mult arta, însă am rezerve la capitolul dat și sunt un pic mai... Vreau mereu să fie în preajma noastră, să se oprească timpul în loc, să rămânem exact aceea cum suntem la moment. Să ne permanent să fie cu aripile deschise și să ne încălzești sufletele și casele noastre. Noi te iubim enorm și îți mulțumim din suflet pentru tot ce faci pentru noi. Ești o femeie model despre care ai putea să scrii o carte. Ai fost mereu un imbol și un punct de sprijin. Și vreau să zic să mă ierți, pentru că eu sunt puțin mai, nu știu, probabil așa, anturajul. Noi te iubim foarte mult și ținem foarte mult.
Dumneata întregești familiile noastre, relațiile noastre. Și vreau să vă văd împreună cu tata, vă zic, să se oprească timpul aici și acum, să nu plece nicăieri. Vă iubim mult! Vă mulțumesc mult, scumpii mei, și să știți că prin intermediul vostru și noi cu tata împreună trăim, adică voi sunteți sufletelul nostru, fără de voi viața nu ne-am închipuit, pentru că vreau să vă zic, noi nu e săptămână să nu ne sunăm în fiecare zi, nu e duminică să nu ne întâlnim, de aceea eu vă promit că noi o să vă fim în preajmă atât cât o să ne bată inima în pieptul nostru. De aceea, încă o dată, vă mulțumesc și eu personal și soțul meu să aveți multă sănătate. Și voi să ne răbdați pe noi și noi pe voi. Încă o dată mulțumim tuturor din suflet pentru această zi prelăjuită extraordinar de frumoasă. Mulțumesc! Aici se arată profil calea împlinirii. Protagonistă Elena Sochirca a luat sfârșit. Vă mulțumim pentru atenție!